Salut! Eu sunt Alex de la Spokes Adventure și o să vă povestesc cum a fost 2 luni de zile pe bicicletă prin Turcia, Georgia și Armenia. Și în episodul ăsta, primul, o să vă povestesc cum trebuie să fiu cărăuș pentru produse de contrabandă transfrontalieră. Da, știu cum sună. Și cum un dealer de telefonie mobilă a chemat poliția în momentul când am intrat în showroom-ul lor ca să cumpăr o cartelă SIM locală. Așa că urmăriți până la sfârșit pentru că o să fie foarte interesant. Ca să mai câștig câteva zile, am decis să iau autocarul către Istanbul și m-am dus la una din autogările de lângă Filaret. Am întrebat de prețul biletului, dacă pot lua bicicleta cu mine și după ce mi-au confirmat că într-o luni, la ora 14, nu la ora 15:30, am autocarul, m-am dus să-mi văd de treburile mele. Mi-am pregătit bagajele, toate bune și în luna cu pricină ajung la autogară cu aproape 2 ore mai devreme. Da? Aproape 2 ore. Aproape. Bun, și ajung acolo și constat că mi-am uitat aparatul auditiv și căștile. Așa că mă uit la ceas, ok, 10-15 minute dus întors, este ok, acceptabil, mă duc până acasă și Dar pentru că era destul de puțin lume pe acolo prin autogară, am intrat înăuntru la caserie sau casa de bilete, în fine, la disfacerat și întreb dacă să-mi confirme dacă este cursă către Istanbul în ziua respectivă și la ora 15:30. Și se uită la mine și nu, dar nu este nicio cursă către Istanbul la 10. Asta în condițiile în care fusese câteva zile mai devreme și întrebasem fix chestia asta și mi-au zis că da, sigur. Bun, în fine. M-am dus acasă, mi-am luat căștile, aparatul auditiv și m-am întors la Filaret, că sunt mai multe autogări pe acolo. Și am găsit, la urma urmei, în aceea zi, un autocar către Istanbul. Am băgat bicicleta în cala autocarului și după mai țin minte, jumătate de oră, o oră, ceva de genul, am plecat la drum. Și am trecut pe podul de la Giurgiu Rusă, unde am stat o veșnicie pentru că lucrau la podul respectiv. În apropiere de granița cu Turcia, a oprit autocarul și au urcat la bordul autocarului niște cutii cu sticle de vodka sau ceva, nu știu ce erau, dar alcool. Bun, și au început să împartă sticlele la călători. Doar că eram cu căștile pe urechi, m-am prefăcut că nu înțeleg ce vor de la mine și ok, practic mi-au pus sticla în buzunarul scaunului din față. Bun, și a plecat autocarul, au început să împartă bani călătorilor și eram, băi, ce vor ăștia de la mine? Și m-am prins că în mare cam care era chestia, contrabandă, dar în fine am jucat cartea că fac pe prostul și că am probleme cu auzul. Bun. Și am trecut de granița bulgară, de vama bulgară, iar înainte de vama turcească este un duty free, toată lumea s-a dat jos din autocar, s-a dus cu banii aia pe care au intrat în mall-ul ăla duty free ca să cumpere cartușe de țigări și eu m-am dat jos din autocar, m-am dus la toaletă, m-am întors la autocar, mi-am aprins o țigară și ăștia erau cumva panicați că nu, că trebuia să te duci să iei țigări, să nu știu ce, și eu, îmi pare rău, am scos banii, le-am dat banii și aia e. Nu l-a picat prea bine chestia asta, dar oricum era mai mult decât evident că o fac contrabandă ăștia din moment ce la vama turcească toți călătorii pe lângă bagaj aveau fix aceeași sticlă de alcool și același cartuș de țigări. Eu am lăsat sticla de alcool, a rămas în buzunarul de la scaunul din autocar și oricum nu aveam cum să car chestia asta pentru că aveam 4 coburi plus o geantă, un dry bag în care aveam cortul și izoprenul și salteaua. Bun. Dar a fost destul de dubios. După aia am ajuns pe la vreo 5 și ceva dimineața în Istanbul, m-am învârtit puțin pe acolo.
trebuia să găsesc în primul rând trebuia să îmi iau un SIM local. Telefonul meu nu acceptă eSIM, deci trebuia să-mi cumpăr cartelă SIM. Așa că am intrat într-un magazin de telefoane, într-un dealer de telefonie mobilă, Turk Telecom, cred, nu mai țin minte. Văd niște prețuri afișate, ok, decente, și îi dau pașaportul ca să-mi cumpăr cartelă SIM. Și tipa de acolo răsfoiește pașaportul, pune mâna pe telefon, vorbește ceva și vine poliția. Băi, deci vine poliția, mi s-a părut incredibil. De ce a venit poliția? Pentru că nu a văzut pe pașaportul meu, nu a văzut ștampila de intrare în Turcia și mi s-a părut, wow, băi, nu se poate așa ceva. Da, în fine, s-au lămurit repede cei de la poliție că nu este nicio problemă și după aia îmi spune că ok, dar aia de la dealerul de telefonie mobilă îmi spune că, da, vezi că prețurile de aici afișate nu sunt prețurile pentru localnici, pentru rezidenți. Pentru că ești cetățean străin, există o taxă suplimentară pe care trebuie să o plătești. Și nu mai țin minte, era echivalentul a vreo 250 de lei sau ceva de genul ăsta. Și zic, băi, nu, este exagerat de mult. Mi s-a părut exagerat de mult pentru că, nu mai țin minte, adică nu conta cât trafic de internet cumperi, taxa aia pentru cetățenii străini era perfect identică. Bun. Așa că am renunțat la idee, nu mi-am cumpărat cartele SIM de acolo și am plecat. Am zis că hai să caut o modalitate de a trece cât mai ieftin, ideal, cât mai ieftin peste Bosfor, pe partea cealaltă. Să trec pe autostrăzi, pe podurile către peste Strâmtoare nu merge, este autostradă, este interzis și mult prea riscant. Așa că am mers puțin mai spre nord și am luat un feribot până pe malul celălalt. Atât pentru azi, ne auzim data viitoare într-un nou episod în care voi povesti cum harta aproape cum a băgat într-o unitate militară forțelor speciale, bănuiesc. Și nu uita să te abonezi și să dai click pe clopoțel pentru notificări ca să fii la curent când postez un clip nou. Ne auzim!